În clipul acesta îți arăt cum poți obține Google AI Pro pe gratis, pas cu pas, și cum să folosești unele dintre cele mai tari tool-uri AI de la Google, precum Gemini, Nano Banana Pro și Google Veo 3.1. Dacă vrei să testezi AI Premium fără să plătești de la început și să vezi concret ce poate să facă, rămâi până la final pentru că ți arăt exact ce trebuie să faci. Iar dacă vrei să profiți la maximum de luna asta gratuită, intră în AI Influencer Pro. Acolo te învăț cum să creezi AI content cap-coadă, cum să faci un AI influencer și cum să folosești tool-urile astea ca să promovezi un produs, un serviciu sau propriul brand. Găsești linkul pentru AI Influencer Pro jos în descriere. Ca să activăm abonamentul Google AI Pro gratuit pentru prima lună, trebuie să intrăm pe one.google.com/AI. Acest link o să-l găsiți și jos în descriere ca să intrați mai repede. Bineînțeles, aveți nevoie de un cont Google pentru a face treaba asta și după ce v-ați logat cu contul Google, sau mă rog, dacă erați deja logați, pur și simplu trebuie să selectați Monthly și după cum puteți vedea, Google AI Pro este efectiv redus la 0 lei pe lună. Bineînțeles, prima lună este gratuită, după care plătim 110 lei, dar nu vă panicați, putem să oprim reînnoirea automată, deci nu plătim nimica. Hai să vedem mai exact ce obținem prin Google AI Pro, pentru că e foarte interesant ceea ce oferă Google pentru prima lună gratuită. Avem efectiv Gemini App, avem Google Flow, unde o să vă arăt astăzi cum putem folosi Google Nano Banana și Veo 3.1 la putere maximă să generăm efectiv cele mai profesioniste videoclipuri, după care putem folosi Whisk, unde putem genera la fel imagini și video. Avem practic 1000 de credite în această lună, mai avem acces la Google Search, Notebook LM, Gemini, Google Docs și așa mai departe, produse AI, Google Anti-Gravity, Google Developer Program Premium, Gemini în Android Studio, Google AI Studio și mai avem și 5 tera de spațiu în cloud, da? Deci foarte bună oferta. Bineînțeles, pe noi ne interesează foarte tare Gemini, Flow, Whisk, creditele. Poate fi interesant pentru unii și Notebook LM, produse AI, Google Anti-Gravity și așa mai departe. Trebuie să știți că aveți acces la toate astea, dar eu o să vă prezint astăzi mai mult Gemini și Google Flow, pentru că canalul este pe zona asta de Gen AI, adică imagine, video și marketing. Ca să obținem acces pentru acest abonament, pur și simplu dăm Get Google AI Pro. Bineînțeles, dacă vă apare oferta asta și n-ați folosit-o deja, dăm pur și simplu click, agree. Eu nu o să mai fac asta pentru că am activat deja acest abonament pe un alt cont Google și n-are rost să pierd și aici abonamentul acesta gratuit pentru o lună. Acum, foarte important să vă arăt cum oprim reînnoirea automată în cazul în care nu vreți să se extindă abonamentul și să plătiți de luna viitoare. Mergem în dreapta sus pe iconița noastră, mergem aici pe Manage Your Google Account, după care mergem pe Wallet and Subscription și avem aici abonamentul nostru, Google AI Pro 5 tera, da? Dăm Manage Subscription. Dăm click pe abonament și aici putem să-i dăm aici unsubscribe sau cancel sau ce buton ne apare nou aici. Foarte simplu, deci nu trebuie să faceți nimic. Imediat după ce ați activat abonamentul puteți să-l și dezactivați. Acum, dacă vrem să intrăm în Google Gemini, putem să folosim, bineînțeles, varianta Pro și putem să ne gândim la o idee de imagine. Prima dată o să generăm niște imagini și după o să generăm niște videoclipuri, dar nu o să folosim Gemini pentru generat imagini. Gemini o să folosim doar pentru concepte, pentru prompturi și generarea imagini o să facem în Google Flow, da? Și anume labs.google/flow. Linkurile acestea o să le găsiți toate jos în descriere și dacă dăm pe Create with Flow, ne bagă în aplicația Google Flow, putem să creăm un nou proiect, dar înainte să intrăm în interfața Google Flow, haideți să ne gândim la un concept și să folosim Google Gemini prima dată, să generăm conceptul și prompturile pentru generare imagini. V-am pregătit câteva materiale, mai exact am pregătit-o pe Ale. Ale este personajul pe care noi l-am făcut în cursul AI Influencer Pro. Acolo am generat-o, acolo i-am făcut character sheet-ul ca să avem o consistență continuă pentru fiecare generare pe care o producem cu Ale. Deci dacă vreți să intrați mult mai în detaliu în zona asta de AI Influencer și AI Content, intră în cursul AI Influencer Pro, găsești linkul în descriere, dar nu te panica, astăzi îți explic tot ce facem aici, deci o iau de la zero cumva și pentru tine și aș vrea așa să o folosim pe Ale, imaginea pe care tocmai ai văzut-o, pur și simplu îi dăm drag and drop în Gemini și aș vrea să folosim și crema Genial, este tot un material din curs, cam așa arată. Vreau să o adăugăm în Gemini și să-i spunem în felul următor:
să ne dea un concept pentru a promova această cremă cu AI influencerul nostru. Și acum o să-i cer lui Gemini acel concept. Foarte simplu i-am spus, ajută-mă te rog cu un concept de video de tip UGC, unde avem personajul din imaginea 1 care promovează crema din imaginea 2. Aș vrea să fie într-un dormitor de adolescent. Deci i-am dat foarte scurt, uite, îmi zice super ideea, așa mai departe. Eu pentru început îl introduc cumva în ideea mea și cam ce aș vrea să fac, după care putem avea un back and forth în care eu îi dau indicații, el îmi sugerează ce vrea să facă și așa mai departe. Și după cum puteți vedea, deja el mi-a dat un concept de video, dar o să-i spun prima dată că aș vrea să îmi dea un prompt pentru Nano Banana Pro, în care vreau să generăm start frame-ul pentru Google Veo 3.1. Și am spus super, ajută-mă te rog un JSON prompt pentru Nano Banana Pro, unde generăm start frame-ul pentru Veo 3.1. Promptul să fie în limba engleză, să fie filmat cu iPhone 17 Pro Max, pe ea o vedem aproape de cameră și crema să fie și ea în cadru, da? JSON prompt este fix fereastra asta de cod, pentru că e mult mai ușor să înțeleagă ce are de făcut, pentru că e despărțit cumva pe categorii. Da, aici văd că Gemini a înțeles că vreau JSON prompt pentru Veo 3.1, ceea ce nu este adevărat. I-am spus vreau JSON prompt pentru a genera o imagine, adică vreau JSON prompt pentru Nano Banana Pro. Bun, avem și promptul nostru, acum pur și simplu mergem aici în dreapta și dăm copy code și mergem în Google Flow. Și aici haideți să creăm un nou proiect, pur și simplu dăm click pe New Project. Putem să-i dăm, bineînțeles, un nume. Îi dăm aici Google Test, da? Și foarte simplă este interfața, pentru că ce ne interesează este mai mult în partea de jos. Și anume, vedeți aici că avem selectat pe video, dacă dăm click, putem să selectăm imagine. Aici avem aspect ratio, numărul de generări simultane și modelul pe care îl folosim. Eu acum am selectat Nano Banana Pro, dar putem să selectăm și Nano Banana 2. Ce ne place nouă mai mult? Mie îmi place Nano Banana Pro. Am pus pe 4 generări și aspect ratio 9 pe 16 și după cum puteți vedea, generările de imagini costă 0 credite și nu avem watermark-uri sau ceva de genul, ceea ce e foarte bine că putem genera cu Nano Banana Pro gratis, practic, în această lună. Deci nu ne consumăm credite. Și acum facem așa, pur și simplu dăm paste promptului nostru, care arată ceva de genul ăsta. Și acum hai să încărcăm și imaginile în ordinea în care le-am spus. Pur și simplu dăm drag and drop aici și la fel facem și cu a doua imagine. Așteptăm să se încarce și gata. Acum ca să dăm generate, pur și simplu dăm click aici și după cum puteți vedea avem 4 generări, avem și procentaje aici sus ca să știm exact cât mai avem de așteptat. Vedeți, se mișcă foarte repede și voilà, avem primele generări care arată foarte bine, adică asta ultima îmi place foarte mult. Mamă, arată genial efectiv, deci asta e super mișto și asta e foarte tare, dar n-a păstrat foarte bine produsul, foarte cool și asta e mai tip selfie așa. Chiar și asta e foarte mișto. Dar mie îmi place prima, adică a păstrat totul foarte bine, personajul, consistența, produsul, totul arată foarte, foarte bine. Deci asta o să o păstrăm, o să-i dăm și un download și dacă dăm click aici pe download, putem să descărcăm 2K. 4K este doar dacă facem upgrade la un abonament mai mare, dar noi nu avem nevoie de așa ceva, 2K este suficient. După care putem da done aici, lăsăm asta să se descarce acolo în fundal. Totuși să zicem că imaginea nu ne-a plăcut cum a ieșit și vrem să refolosim imaginile ca să nu stăm să tragem iară de aici așa. Putem să dăm pur și simplu click pe această săgeată, dar use prompt și vedeți că ne-au adăugat imaginile, promptul și așa mai departe în cazul în care vrem să regenerăm din nou cu același prompt sau dacă vrem să schimbăm promptul, pur și simplu venim în Gemini, spunem băi, uite vreau să schimbăm asta, poți să-i dai și imaginea pe care ți-a generat-o, de exemplu să zicem că, nu știu, ne-ar fi dat toate imaginile așa, puteam să-i spunem lui Gemini să nu arate telefonul sau detalii de genul ăsta, adică nu trebuie să vă speriați de prompturi, prompturile până la urmă sunt doar o detaliere sau o cerere pe care tu o faci lui Gemini și Gemini în schimb trebuie să-ți dea ceea ce tu îi ceri cumva. Și de asta e un back and forth de obicei între tine și AI-ul pe care îl folosești pentru prompturi. Deci nu vă speriați de prompturi, nu este niciun secret atunci când scrii prompturi. Sigur, putem folosi unele unelte ca să ne fie mai ușor să scriem prompturi, să le scriem mai repede, nu mai pierdem timp și credite și așa mai departe, dar asta este subiectul unui video mult mai avansat sau cursului AI Influencer Pro, da? Acum hai să mergem mai departe cu ideea noastră și anume, acum dacă tot avem imaginea noastră de referință sau start frame să zic așa, hai să o adăugăm și în Gemini.
pur și simplu drag and drop în Gemini și îi spunem aici la fel ce avem nevoie de la el din imaginea aceasta. Și cam așa arată promptul. I-am spus să mai adauge timestamps, pentru că lui Google VO 3.1 îi place să aibă timestamps, adică funcționează mult mai bine așa. I-am spus să vorbească foarte bine în română, i-am spus să detalieze foarte bine promptul, astfel încât să avem totul foarte bine structurat. Și acum pur și simplu selectăm promptul nostru, dăm copy, mergem înapoi în Flow și aici unde scrie Nano Banana Pro acum, pur și simplu dăm click și mergem pe video, da? După care putem să alegem între frames și ingrediente. Eu acum o să aleg frame pentru că noi așa ne-am pregătit acum, dar o să facem un exemplu și cu ingrediente. Mergem pe frames, tot așa 9 pe 16, generare o să punem doar una sau hai două și putem să alegem modelul pe care vrem să-l folosim. VO 3.1 Quality este cel mai scump, putem să folosim și VO 3.1 Fast, care e mult mai ieftin, adică 20 de credite per generare, că de fapt noi aveam două înainte, da? Deci 20 de credite Fast-ul, Light-ul este doar 10 credite și Quality este, costă de fapt 100 de credite. Bineînțeles, în funcție de ce model folosiți și generarea va arăta mult mai bine, ca să știți, adică nu costă mai mult degeaba. Am dat X la cele două imagini pentru că erau aceste două imagini primele și noi nu avem nevoie de ele, avem nevoie doar de imaginea asta pe care pur și simplu o tragem aici pe Start Frame, da? Și acum dăm așa, selectăm acest prompt care era pentru Nano Banana Pro, dăm Paste și avem noul prompt, da? Și o să folosim VO 3.1 Fast și o să dăm OR 2 și dăm Generate, să vedem ce generări o să avem. La fel putem să vedem procentajul generării ca să știm cam cât avem de așteptat după el. Ca să facem un experiment am putea să folosim și ingredientele ca să vedem cum arată și o generare cu ingrediente și o să adăugăm la fel imaginile ca în Nano Banana Pro. Pur și simplu le avem aici, dăm Paste promptului și hai să dăm un Generate să vedem cum va arăta și cu ingrediente. Până se generează primele videoclipuri am pregătit aici o imagine cu mine, mai exact am acest character sheet cu mine ca și Morpheus. Îmi place foarte mult să mă folosesc pe mine în tutorialele astea. Deci pur și simplu tragem în Gemini și de data aceasta o să folosim din nou ingredientele pentru Google VO3 și să vedem ce reușește să facă doar din acest character sheet și un prompt bine scris. Am deschis un nou tab în Gemini, să nu se creeze confuzie cu generarea trecută, adică noi nu promovăm niciun produs acum, o să încercăm să facem ceva de tip Matrix, așa, în New York, ceva super interesant. Așa, și am tot vorbit eu cu el și avem promptul nostru final, i-am spus să folosească IMAX 70 de mm camera ca să avem un look așa cinematic și copiem acest prompt. Dăm copy și pregătim videoclipul nostru, după care o să ne uităm și la generările cu Alexandra, da? Avem tot așa video, mare atenție să avem ingrediente, de data asta vreau să avem un 16:9, tot așa două generări și tot cu VO 3.1 Fast. Mi se pare așa middle ground, adică nici nu cheltuie foarte multe credite și rezultatele sunt destul de bune. Așa că o să dăm aici pur și simplu paste la promptul nostru și adăugăm și imaginea cu personajul nostru. Iar după ce s-a încărcat, o tragem aici la ingrediente și pur și simplu dăm Generate cu cele două videoclipuri. Acum hai să vedem ce a generat cu Ale. După cum vedem din thumbnail-urile astea, ne dăm seama că a păstrat mai bine consistența caracterului atunci când am folosit ingrediente, da? Adică să țineți cont de asta. Acum hai să ne uităm. Fetelor, crema asta e absolut genială, o folosesc zi și noapte pentru un glow Vezi, perfect. textul s-a stricat. Fetelor, Dai foarte crema tare. asta e absolut genială, o folosesc zi și noapte. Îmi place că a băgat cumva produsul în fața camerei, adică e ceva mai natural în tipul ăsta de UGC video. Da? Hai să vedem următorul. Fetelor, crema asta e absolut genială, o folosesc zi și noapte pentru A un uitat glow focusul. perfect. Fetelor, Asta nu e așa crema ok. asta e Fetelor, crema asta e absolut genială, o folosesc zi și Mult mai noapte bine, pentru un glow bravo. perfect. Mult mai bine Fetelor, arată. crema asta e absolut Da. genială, o folosesc zi și noapte. Deci și caracterul și textul de pe produs arată mult mai bine aici. Și chiar și dacă n-am avut poză cu locația, tot s-a dus în direcția corectă. Ceea ce e big like
Și ăsta e ultimul videoclip din această tură. Hai să vedem, să dăm de la început. Asta mie mi-a plăcut cel mai tare. Fetelor, crema asta e absolut genială. O folosesc zi și noapte pentru un glow perfect. Fetelor, crema... Mi se pare că ăsta e cel mai tare. Poate vorbește un pic sacadat, aici putem să vorbim din prompt, să fie mai energică, să aibă o liniaritate, știi? Să aibă un pace mai mare, dar fiind textul foarte scurt, probabil și asta a influențat cumva, că a generat un video de 8 secunde cu un text poate de 4 și l-a lungit, dar arată foarte bine, adică funcționează foarte bine cu ingrediente, da? Hai să vedem și ce avem mai departe dacă s-au generat videoclipurile noastre și văd deja aici ceva foarte mișto. Sunteți pregătiți? Eu nu cred. Ai o alegere de făcut. Vrei să creezi content cum ai făcut până acum sau intri în AI Influencer Pro? Ai o alegere. A greșit un pic la accentele alea, vrei să te mint? Ai o alegere de făcut. Vrei să creezi content cum ai făcut până acum sau intri în AI Influencer Pro? Foarte tare. Ai o alegere de făcut. A greșit, probabil s-ar putea să n-am diacritice în textul acesta până acum sau intri în... Nu, uite că e corect. Nu știu de ce. Ce mai putem să facem acum ar fi să generăm un product shot. De exemplu, avem apa genial, da? E apă cu vitamine, bineînțeles. Cum se poartă la influenceri, da? Sunt rău, nu? Scuzați. Și hai să facem tot așa un prompt în care generăm prima dată o imagine cu Nano Banana Pro, după care o să o folosim în VO 3.1 să generăm videoclipul cu produsul nostru. Am adăugat imaginea, avem și promptul, am dat pur și simplu paste și tot așa Nano Banana Pro 9x16, 4 imagini, dăm generate și cam așa arată rezultatele. Hai să le vedem pe toate. Asta mi se pare cea mai tare, deci o să-i dau direct download 2K și hai să vedem ce mai avem aici. Foarte interesantă și asta. Ok, da, asta e cea mai tare. Pentru asta o să generăm și un prompt pentru VO 3.1. Avem și promptul nostru, mergem înapoi în Google Flow, dăm aici Done, dăm paste promptului nostru, adăugăm și imaginea care ne-a plăcut, da, în cazul nostru aceasta și verificăm să fim pe video. Mergem din nou video, 9x16, doar 2 aș vrea și suntem pe frame acum, dar o să dăm și ingrediente ca să vedem o diferență. Da, și dăm generate. Acum, haideți să adăugăm doar imaginea noastră cu apa, dar să fim pe ingrediente, da? Tot 9x16, tot 2 și dăm din nou paste promptului nostru. Hai să dăm generate și aici. Hai să vedem și videoclipurile cu produsul nostru. Am mai generat încă 2 în plus. Hai să vedem cele cu start frame. Sincer, mie ăsta primul mi s-a părut cel mai tare și cel mai cool și cel mai premium. Avem muzică, sound effects. Ia încă o dată. Îmi place mult cum se vede textul pe sub apă. Mi se pare foarte tare, adică... Hai să vedem asta. Ăsta e rău de tot. Așa, asta e cu ingrediente care n-arată rău deloc, adică tare rău. Asta nu n-a mers. Și astea sunt celelalte tot cu ingrediente. Hai să vedem. God damn, man! Foarte tare. Și asta? Man, ce să zic, arată foarte tare, adică pentru ceva ce am făcut în câteva secunde mi se pare ireal, știi? Încă o chestie pe care ar trebui să vă zic este că putem să edităm imagini și video direct în Google Flow. De exemplu, dacă avem această imagine și să zicem, nu știu, vrem să-i schimbăm ceva, vrem să-i adăugăm ochelari, vrem să-i scoatem produsul din mână sau orice altceva vrem să modificăm, pur și simplu putem să adăugăm imagini de referință sau să descriem exact ce vrem să modificăm și o să generăm alte imagini. Practic asta se întâmplă. Același lucru putem să-l facem și pe parte de video. De exemplu, să zicem că selectăm acest video
și să zicem că vrem să-i facem o continuare. Avem funcția de extend, adică ce se întâmplă după ce avem acest videoclip, ceea ce e super mișto pentru că VO 3.1 generează doar 8 secunde și nu-i prea ok. Atunci funcția asta te ajută foarte mult. Mai avem funcția de insert, în cazul în care vrei să adaugi ceva, pur și simplu descrii aici ce vrei să se întâmple, și la fel și la camera, dacă vrei să adaugi o mișcare de cameră, ai aici mai multe opțiuni pe care le poți folosi, dar o să te las pe tine să te joci cu toate aceste funcții în Google Flow. Mă bucur că ai ajuns până aici, mă bucur că te-am putut ajuta, sper de fapt că te-am putut ajuta. E foarte important să înveți AI acum, cât încă e proaspăt subiectul și cât încă poți să intri în piață. Dacă vrei să profiți într-adevăr de această lună gratuită, nu uita de AI Influencer Pro. Dacă ai alte neclarități sau vrei să mai știi alte lucruri din zona AI, poți să te uiți la celelalte tutoriale pe care le avem pe canal despre AI și despre generare imagine, video și marketing. Avem și grupul nostru de Facebook, AI România, pentru a face parte dintr-o comunitate dedicată pentru generările AI, unde poți să găsești suport, poți să pui întrebări, poți să vii cu ideile tale. Ești foarte binevenit în grupul AI România. Asta a fost metoda prin care poți obține Google AI Pro gratis și cum poți profita de Gemini, Nano Banana Pro și VO 3.1 la maximum. Dacă ți-a fost util videoclipul, dă un like, abonează-te și scrie în comentarii ce tool vrei să testăm în următorul videoclip. Și dacă vrei să profiți de luna asta gratuită ca să construiești conținut care chiar produce rezultate, intră în AI Influencer Pro. În curs îți arăt cum să creezi AI content de la zero, cum să construiești un AI influencer și cum transform tool-urile astea în promovare pentru brandul, produsul sau serviciul tău. Linkul este jos în descriere. Să ne vedem cu bine la următorul video. Salut!